Grădina publică din Câmpul Lung, în după-amiaza zilei de sâmbătă, 25 august. Mai mulți mușcioleni au venit în preajma foișorului din parc pentru participarea în cadrul unui eveniment cu specific occidental, Open Stage in Open Air, prima ediție a unei acțiuni cu intrare liberă pe de o parte pentru spectatori, iar pe de altă parte pentru artiștii care își doresc să interacționeze cu publicul de pe o scenă amenajată ad hoc în aer liber, cu echipamentele de sunet puse la dispoziție de organizatori. Totul este de fapt o prietenie care vrea să existe și de aici înainte și care vine din partea unei excepționale soliste și instrumentiste pe care o vii lângă mine, Marion Saliba, să o aplaudăm. Marion a avut această idee la zilele municipiului, îl invit alături și pe Marius, partenerul lui Marion, pentru că se descurcă mai bine, noi se înțeleg mai bine. Bună ziua! Thank you that you came. We will do a mix. I will talk in English because I'm more comfortable in English and my husband will actually translate. So we had this idea actually around 1 year ago when we were in the East Garden to do a little open stage in Kampulu. I come from a musician family where it's something that is a bit usual, and I didn't found so much in Romania, and I thought maybe we can do that. Okay, bună ziua. Ideea ne-a venit acum un an, în timp ce eram undeva pe o grădină, undeva pe Mărcuș, și am zis de ce n-am reușit și noi în Câmpul Lung să facem un open stage, ceea ce este foarte normal în țările din vest. Așa că ușor, ușor am încercat, am pus în plan această idee și am reușit astăzi să facem prima ediție. So it's open to everyone that want to join. Even you were not, you didn't subscribe before, you can still come and play if you're a musician. There is no issue. It's open to everyone, whatever level, whatever age. So feel free to come join us, and I hope we can create a musician community here in Câmpul Lung together. Ne bucurăm să folosim avantajul acestui loc minunat, pentru că avem un loc minunat aici, și să-l folosim la maxim. Ideea aceasta este pentru toți cei care doresc să cânte și cei care sunt muzicieni și știu să cânte la un instrument. Chiar dacă nu s-au înscris mai înainte, dar știu să cânte și vor să cânte, să fie în fața celorlalți, acum au ocazie să o facă. Publicul a început să devină din ce în ce mai numeros din momentul în care a pornit muzica. Alături de artiștii amatori, au fost de asemenea interpretate piese de muzicieni cu mulți ani de experiență în domeniu. Cursul celor aproximativ 2 ore în care s-a desfășurat evenimentul, au fost interpretate melodii care aparțin unor genuri diverse. Just a
Publicul a beneficiat de o surpriză, un moment de jam session autentic. Open stage in open air reprezintă un bun prilej pentru ieșirea din rutină a tuturor participanților, care cu siguranță vor fi prezenți și în edițiile viitoare.